guvernanții trebuie să conștientizeze că noi nu suntem de al de Corman, căruia un oarecare ambasador i-a ținut note și lecții de purtare și acesta tace. Noi nu vom tăcea. Noi nu suntem marionete în mâinile unor ambasadori. Noi vom acționa, inclusiv pe căile legale. Noi încurajăm ca acești polițiști să meargă la cel puțin 2/3 din populația Republicii Moldova, ca să-i întrebe în ce limbă vorbesc și ca să-i tragă la răspundere penală. Penal. Pentru că asta ei fac. Noi, s-a mai spus, vom merge mai departe, vom acționa în judecată procurorii care au închis ochii executând comanda politică. Și vom vedea de partea cui va fi dreptatea. Vom fi în permanență în apărarea activiștilor noștri de partid, fie din Chișinău, fie din alte localități. Și vrem foarte mult să vedem acțiunile procurorilor, ale polițiștilor, la ceea ce am văzut, la inscripțiile anticonstituționale, antistatale, care apar în toată țara. Eu n-am văzut încă niciun dosar penal pentru aceste inscripții și vreau foarte mult să văd poziția unei întregi direcții care există la SIS de controlul, nu știu cum se numește, constituționalității. Dorim tare mult să vedem acțiunile procurorilor care au la bază codul penal, care prevede acțiuni clare ale procurorilor pentru astfel de inscripții. Însă s-a văzut că în cazul în care apar niște inscripții care, mai repet, nu fac decât să constate norme constituționale în Moldova, repejor s-a venit la partidul nostru. Cel puțin ne pare bine că ei cunosc că anume partidul nostru stă în straja Constituției Republicii Moldova.